Istoria stelistă în memoriam. Pe 1 ianuarie 1928 la Brăila se năștea Constantin Toma. Ajuns la CCA în 1952 pentru a-i face concurență lui Țop Voinescu, Costică Toma s-a impus ca unul dintre cei mai mari portari români, iar rivalitatea dintre cei doi a rămas poate cea mai mare și mai frumoasă din istoria fotbalului românesc, atât la nivel de club cât și la echipa națională, până în 1962, anul în care și-a încheiat cariera, a cucerit în tricoul formației militare 5 titluri de campion și 2 cupe ale României. A trecut la cele veșnice pe 13 mai 2008. Odihnească-se în pace. Sursa: Istoria stelistă.